Bun găsit, o nouă ediție a debate-ului cu antreprenori. Astăzi vorbim despre promovarea online, vorbim despre antreprenori, să vedem ce greșeli fac ei, să vedem dacă AI-ul e folosit și a pătruns puternic în zona asta, ce oportunități sunt, da? Și tendințele în general din industrie, alături de Radu Ciofu, care este cofondator agenției marketing seomar.ro. Salut, Radu! Salut, Cătălin! Bine te-am regăsit! Vorbim aici cu antreprenori de multe ori și întreb cum au început. Unii spun că mulți au plecat de la corporații și au început cu business-uri și mai ales în zona asta cu online-ul, cu marketing, cu promovare, sunt de specialitate cumva și au zis, hai domne, mai ales că îți trebuie un capital mare la început. Cum ai pornit tu? Nu, pe zona asta de marketing online nu trebuie capital mare, sau cel puțin nu trebuie capital financiar mare. Deci trebuie însă să știi ce să faci. Cam asta, da, asta zice cam în orice domeniu. Acum, că m-ai întrebat de început, valabil, bine, așa cu o mică paranteză, am avut norocul să lucrez într-o firmă din piața de capital care chiar făcea treabă pe bune, în sensul că sunt, așa, din experiența mea în piața muncii, sunt două tipuri de firme. Unele care primesc clienții pe recomandări și așa mai departe și unele care își caută clienții și muncesc, trag pe bune să câștige clienții. Și am avut noroc că am lucrat într-o firmă care trăgea pe bune să-și găsească clienții și văzusem cam cum trebuie să se întâmple lucrurile. Și la modul general, dacă nu ești un brand foarte mare, deci dacă nu ești o persoană cunoscută, nu ești o firmă foarte cunoscută, îți lipsește clar încrederea. Încrederea din partea oamenilor, că nu știu, tu cine ești, ce vrei la mine? Exact. Și atunci, ca să poți să câștigi cât de cât încrederea, trebuie să le dai întâi oamenilor ceva. În cazul nostru, noi la început am făcut niște ghiduri, care încă mai sunt, care mai merg ok, atunci mergeau mult mai bine, că atunci nu exista video, acum cam trebuie să faci video. Și aveam niște ghiduri și dădeai în ghidurile alea. Și țin minte că în primul an, că tot era vară și în general pe domeniul nostru vară era mai... Vara întotdeauna a fost slab. Cred că dădeam adică stăteam luna aia, iunie, iulie, august, luna aia, în primul an, cred că dădeam cam 6 ore în fiecare zi telefoane. Deci aveam liste de telefoane, că oamenii descărcau ghidul ăla și îmi luasem un abonament ăsta nelimitat cu minute și călăream efectiv telefonul. Deci cred că în primele 3, 4, 5 luni, ceva de genul ăsta, efectiv am călărit telefonul undeva în jur de 5-6 ore pe zi. Pentru că marea majoritate a leaderilor nu erau interesate, adică erau interesate de cât așa de domeniu, dar n-au bani, acum, sună mai încolo, nu știu ce, ok. Și trebuia volum mare ca să găsești pe cineva. Da, știam, adică, repet, lucrasem în domeniu și știam ce înseamnă numbers game și că trebuie să faci volum. Da. Și asta făceam, volum. Și asta am făcut primele 6 luni, ceva de genul ăsta din existența firmei. După care au început să mai vină unii și alții, după care unii din cei care au început deja să lucreze au început să devină recurenți și per total a scăzut necesarul de număr de ore. Că domeniul ăsta al nostru e un domeniu cu o recurență destul de mare. Nu foarte mare, dar măricică. Și atunci, după ce trebuie să trecem de un prag, hai să spunem critic cumva, de 6-12 luni, dacă ce ai făcut a fost rezonabil ok, începe să mai vină din urmă multe chestii și atunci nu trebuie să mai cauți tot timpul. Practic asta e una din provocări, nu? Să ajungi să ai clienți constanți, să ai venituri recurente. Da, asta e idealul. Asta e idealul. Idealul, da. Și dacă n-ai ajuns acolo, singura modalitate e sau cel puțin singura modalitate pe care eu o văd, e să oferi un pic mai mult decât ceilalți. Și atunci oferi mai multe informații, ești dispus să vorbești mai mult cu oamenii, adică să le oferi în esență mai multă informație, mai mult suport, practic. Practic s-a schimbat piața, nu? De acum câți ani vorbești tu, începutul? Asta era în 2016. Deci au trecut suficienți ani, s-au schimbat, nu? Și competiția și tot pe industria asta. Cum e? Au venit și agenții de afară cu alt know-how? Cum a fost? S-a schimbat modalitatea de promovare, strategia însă nu s-a schimbat. Adică ce s-a schimbat e că, ok, acum dacă vrei să oferi mai multe informație, în momentul de față cel mai bine merg videoclipurile. Atunci nu prea exista, adică exista, dar nu era
obligatoriu. Atunci, pur și simplu, dacă făceai niște ghiduri, PDF-uri efectiv, și dădeai ghidurile respective, aveai fost succes foarte mare. Între timp, însă, strategia asta nu mai e suficientă. Ok, poți să mai faci niște ghiduri, ceva, dar nu mai e nici pe departe la fel de eficient ca atunci. Acum, nou standard minim, hai să spunem așa, necesar e ca în video. Deci acum, dacă vrei să, cel puțin pe zona asta a serviciilor, dacă vrei să intri și nu ești cunoscut și vrei să spargi piața cumva, cam îți trebuie video, pentru că a crescut cerința, a crescut minimul, standard minim necesar, știi? Ca la mașini, după ce au introdus centurile de siguranță, nu prea poți să mai vii cu o mașină fără centuri de siguranță. Mai ales că nici nu mai poți legal acum. Exact. Dar ce însemna pandemia? A fost un boost așa pentru voi? Pe video. Deci, pe pandemia, cel mai mare lucru pe care, două lucruri aș zice ca... nu doar două lucruri, dar două lucruri semnificative vreau să le precizez. Unu, a explodat zona de video. Deci pandemia a fost momentul în care a accelerat promovarea prin video cu 5 ani, nu știu, estimez. Și video asta înseamnă shorts scurte, mai lungi, cum să detaliem și aici? În cazul, depinde ce vrei. Depinde ce vrei. Dacă vrei o chestie așa mai entertaining sau mai... hai să zicem așa, vrei să o duci cumva pe o zonă mai de distracție sau poate ai niște produse de vânzare, atunci da, shorturile sau videoclipurile scurte merg mai bine. Pentru că te interesează ceva, un conținut cât mai frecvent, care să fie consumat cât mai rapid și așa mai departe. Pe zona mea însă, pe mine eu n-am produse de masă și produse foarte mici. La noi e o zonă de servicii și întotdeauna unde vrei să vinzi servicii și serviciile astea au o valoare un picuț mai mare, sunt nu chiar pentru toată lumea, nu sunt pentru mase, merg video, dar videoclipurile mai mari, unde trebuie să, în ultima instanță, care e scopul videoului? Să-l convingi pe ăla că știi ceva, că e ceva de capul tău, știi? Și atunci nu poți să-l convingi pe ăla că e ceva cu adevărat de capul tău dacă videoclipul are 5-10 secunde. Trebuie să fie un videoclip mai mare cât de cât. Să fie un videoclip mai mare, omul să urmărească mai mult și așa mai departe. Sigur, poate cineva să zică, da, dar cine se uită la videoclipuri de 20 de minute? Cine nu se uită la videoclipuri, nu e interesat. Că dacă nu... Eu nu încerc să... Sunt într-un business în care nu încerc să vând orice, oricum, oricât. Și atunci mă interesează doar cine e interesat de domeniu. Și atunci videoclipul funcționează odată ca, dacă vrei, o creștere a autorității pentru mine, dar în același timp funcționează și ca un fel de filtru. Eu îți spun despre ce e vorba în videoclipul ăsta. Dacă nu te interesează, ok, nu te interesează, nicio problemă. Dar înseamnă că nu te interesează ce fac eu și atunci circulați. E clar. Revenim la pandemie. Deci, videoclipurile, a fost un boost. Da, și oamenii au realizat că, stai că, uite, online ăsta e o chestie, cam trebuie să vinzi. Că atunci ce făceam? Stăteam toți acasă, ieșeam cu hârtiuța afară să ne încercuim blocul și după aia ne întorceam acasă pe calculator, știi? Și atunci oamenii și-au dat seama că, deci a crescut clar interesul pe zona online și-au dat seama că e un canal adică mulți oameni care erau offline, nu aveau nicio treabă cu online, au conștientizat chestia că îți cam trebuie, adică e un canal care mulți l-au ignorat și acum și-au dat seama, nu prea poți să-l mai ignori, știi? Și asta e mai foarte interesant ce s-a întâmplat după aia, când s-a revenit, să spunem, la normal, dar normalul nu mai e vechiul normal, pandemia a schimbat mult, exact, da, și atunci s-a păstrat tendința asta sau unii care au făcut-o de nevoie cu online-ul au revenit mai mult la offline, să zic, cei care vindeau în magazine, nu știu. Au mai revenit și la offline, pentru că nu o să stăm numai toți ca roboți. Dar clar a schimbat ceva pandemia. Dar clar a schimbat. Acum, cea mai bună comparație pentru tine și care, cred că pentru de audiență ta, este să te gândești cam cum e un trend ascendent la bursă. Nu e o linie așa dreaptă, o rachetă ascendentă. Mai crește, mai scade, mai crește, mai scade. Am văzut după pandemie chestia asta. Atunci s-a îmbulzit foarte multă lume. Când se îmbulzește foarte multă lume pe o chestie, automat crește prea mult, la niște niveluri nesustenabile pe care dă mai în jos, iar mai crește și așa mai departe. Ăsta îl văd ca trend online. Ce a fost în pandemie a fost, dacă vrei, un început de nou trend. Dar nu există trend rachetă ascendentă fără niciun fel de corecție. Și asta se întâmplă și aici. Doar că e un nou trend ascendent care e vizibil pe zona asta. Și ce face tehnologia, AI-ul, vorbim acum de AI, da, GPT, ChatGPT, toate astea, că AI-ul nu știm
exact, încă e o căutare, nu avem niște concluzii, n-avem. Plus că sunt companii care, știi foarte bine, ziceai de bursă, da? S-a investit foarte mult în ele, investitorii numai pe ele le cumpără, dar ele încă n-au livrat. Da. Sunt așteptări foarte mari pentru că nu știm exact care. AI-ul nu înseamnă ChatGPT, nu? Adică doar ChatGPT. Hai să vorbim puțin cum vezi tu treaba asta. Până acum, cel puțin pe zona asta, aș zice că AI-ul sau inteligența artificială, inclusiv ChatGPT, are un potențial enorm, dar încă nu nefructificat complet. Da, a fost abordat de toată lumea și nu, hai să nu zic singură, dar efectul vizibil clar e că cererea pe partea de redactare sau salariile pentru redactori sunt jos de tot, știi? Deci, practic, tot ce înseamnă redactare, ca să-ți fac un exemplu, înainte de ChatGPT primeam, să zic, nu știu, în medie 2-3 cereri pe lună de redactare, servicii de redactare, efectiv, că facem și asta. După ChatGPT am primit o singură cerere în ultimul an. Deci, zona asta de redactare sau la modul general, redactarea a cam semi-murit. N-a murit complet, dar semi-murit. Da. Bun. Da, însă, dacă e să o iei așa la the bigger picture, doar redactarea, de fapt, e o mică parte doar. Adică, nu aici e cu adevărat forța mare a AI. Exact. Aici e primul element care a șocat lumea și a pătruns cel mai mult ChatGPT și că poți să te conversezi cu el. Dar nu aici e neapărat cea mai mare valoare, ci restul aplicației în lumea reală. Și aici, din ce văd, cel puțin la firme mici, medii, pe România și chiar unele mai mari, există, pe de o parte, reticență și, pe de o parte, lipsă de know-how. Adică, efectiv, da, ne gândim, mamă, ce mișto e ăsta, dar ce facem cu el? Știi? Și aici eu o văd ca o oportunitate foarte mare în anii următori, în sensul că ce văd în ultima perioadă este că, practic, a crescut foarte mult ce se cheamă costul de achiziție a unui client. Ok, vrei să atragi, să vinzi mai mult. Ce faci? Faci niște reclamă și îți vin niște clienți. Ok, simplu. Costul, practic, dacă împați reclama aia pe care ai cumpărat-o la un număr de clienți, poți obții un cost per client. În ultimii ani, mai ales de pandemia a dublat costul ăsta. Efectiv, l-a dublat. Dar de atunci, față de ce era înainte de pandemie, s-a triplat, quadruplat de mai mult. Deci costul per client nou a crescut foarte mult. Ok. Ce poate să facă AI-ul? AI-ul poate să facă foarte mult ceea ce se cheamă retenție. Adică, ok, avem niște clienți. Putem să dăm mult mai mulți bani decât înainte să mai aducem încă unii, sau să ne focusăm cumva să facem niște unelte ca să tragem mai multă valoare la ăștia pe care îi avem deja. Și aici cred că AI-ul se va potrivi foarte bine, pentru că, ok, ce poți să faci? Să-ți angajezi un departament de vânzare, call center sau email center sau ceva așa. Niște oameni care să tot comunice cu ăia. Ok, e cam scump. Sau poți să-ți faci cu un fel de AI care să facă automat chestia asta, știi? Adică când primești un newsletter sau un mesaj ceva de genul ăsta, nu mai e scris de un om, sau nu e același newsletter. Ok, am făcut newsletter, îl trimite la 1.000.000 de oameni. Nu sunt toți la fel, știi? Nu o să reacționeze toți la fel. Și atunci, pe zona asta, AI poate să facă. AI o să simplu să ia, mă, ce istoric are clientul ăsta, știi? Nu, e interesat de asta. Ok, bun. Trimite un mail specializat. Mai eram eu abonat la un magazin mare din România, cred că îl știi în care. Și mai primeam oferte la bigudiuri, la chestii de-astea de păr. Știi? Adică care e istoricul meu ce s-a părut vreodată că am fost interesat de produse de păr, știi? Adică nu mai am păr de 20 de ani. Și atunci e clar că pe zona asta, pe zona de comunicare cu clienți și gestionarea clienților pe care îi avem deja, firmele mari am văzut că au mai început să facă chestia, adică nu firmele mari, firmele foarte mari. Dar e o piață imensă sub firmele astea de oameni care, adică firme mici, medii, măricele cumva, care nu fac nimic pe zona asta. Adică există AI-ul, există firme, am putea să facem ceva? Nu, momentan tot ce facem e că am dat afară redactorii. Hai să vedem de firmele astea mici și firme antreprenoriale, să spunem. Ce greșeli fac ele până la urmă? Poți să faci un top așa sau din ce ți-ai dat seama? Da, una dintre cele mai mari greșeli e odată exact asta, că nu văd clientul ca un fel de, adică clientul ca un fel de activ pe termen mai lung. E, dacă vrei, greșeala la 95% plus din ce văd de la firmele mai noi. Hai să nu spun neapărat doar noi, mici și sau noi în zona asta.
toți zic că ok, fac o reclamă, o să-mi vină niște clienți și după aia cam aici se termină toată chestia, știi? În condițiile în care, spun, în ultima perioadă reclama s-a scumpit, bine, ce nu s-a scumpit în ultima perioadă, da. Și reclama s-a scumpit foarte mult, cu mult mai mult decât doar inflația. Bătaia, dacă vrei, pe eficiență a venit ok, avem niște oameni, hai să facem ceva cu ăștia, știi? Și asta se cheamă în esență retenție. Hai să vedem cum îi apropiem mai mult pe ăștia pe care îi avem deja. Firmele mici aproape întotdeauna ignoră chestia asta. Se focusează doar pe a aduce noi clienți, hai să ne batem, să creștem bugetul, ne luptăm mai mult, tragem cu dinții, să mai aducem încă 3 în plus. Ok, dar ai deja unii, știi? Uite, o chestie care am văzut-o, adică am simțit-o pe pielea mea. Acum, nu știu, vreo 3 ani am cumpărat niște umbrele. Nu mai aveam umbrele, știi? Și am intrat pe online și am găsit un magazin care avea umbrele, mi se părea mie că erau foarte ok, calitative, foarte bune și relativ ieftine. Ok, și am cumpărat vreo 200 de lei, vreo 5 umbrele am cumpărat, știi? Ăla li s-a părut ceva, că e, wow, așa, și mi-au trimis și un numeraș, de la, protejează costumul de ploaie, ca un fel de plastic, ceva niște brelocuri, ceva de genul ăsta. Bun, deci mi-au făcut un fel de upsell, știi, adică, sau, nu upsell, un fel de reward la ce am cumpărat, știi, over delivery, asta era cuvântul. Mi-au livrat mai mult decât așa. Bun, foarte frumos. Problema este că de atunci n-am mai primit de la ei absolut nimic. Niciun e-mail, niciun mesaj, absolut nimic. Și în momentul de față, eu am ținut minte gestul, dar să mă tai și nu mai știu cum se cheamă firma sau site-ul respectiv. Aha, da. Și atunci, practic, au făcut un gest foarte frumos, dar au ignorat complet follow-up-ul. Exact. Și nu mai știu, adică chiar să vreau să mai cumpăr ceva de la ei, nu mai știu cum sunt. Da. Deci foarte important follow-up-ul ăsta, pentru că mai ales că nu... Da, exact. Nu e că dacă, ok, a cumpărat și nu sunt niște costuri așa, nu, pur și simplu e... Exact. Și bătaia, dacă vrei, pe eficiență, hai să nu spun bătaia, dar nu știu, un lucru care clar îl poți crește ca eficiență și la costuri mult mai mic decât să mai bag încă nu știu ce bani pe undeva în publicitate, e să-ți apropii clienții pe care îi ai deja. Și marea majoritate a firmelor mici, și am avut surpriză chiar și firme mai mari, adică firme cu cifre de afaceri de 40 plus milioane de euro, ignoră chestia asta, știi? Și nu te-ai fi gândit, dacă ai o cifră de asta așa de mare de afaceri, nu e că ai picat în lună la cifrele alea, știi? Trebuie să ai ceva. Nu. Foarte mult în România se ignoră retenția și apropierea de client. Și aici e în ultima instanță, marketing ca și ca peste tot, știi? Adică trebuie să găsești buy low, sell high, știi? Și buy low acum e retenția pe zona asta. Și dacă vorbim de tendințele în ultimii ani, și ușor să ne ducem și spre perspective, ce canale de promovare merg mai bine acum și ce s-a schimbat practic? Sau sunt aceleași reguli clare și doar la acordul fiind se schimbă în funcție de, și momentul? Poate vorbim și de momentul actual, cum îl vezi tu? Ca și canale nu s-au schimbat foarte mult, adică tot alea în principal sunt. S-a schimbat mult însă ponderea între ele. Dacă acum 5-6 ani, de exemplu, Facebook, Instagram era, adică Facebook, că Instagram era mai mic, Facebook-ul era... S-a trecut la TikTok acum sau la Da, adică rețelele astea de socializare s-au mai fragmentat. Nu mai e Facebook-ul mastodontul absolut care domină tot și 99% din piață și restul ignorabil pe lângă. S-au clar fragmentat rețelele de socializare, inclusiv YouTube și video, care e și el un fel de rețea de socializare. Nu e chiar așa, dar e un fel de. Și atunci, practic, acum trebuie să te gândești, abordarea e similară, dar abordarea e în felul următor. Ok, unde e șansa cea mai mare să găsesc? Unde stau clienții mei cel mai mult? Și acolo te duci, știi? Pentru că dacă te duci pe canal unde nu prea sunt oamenii tăi, da, nu prea există. Așa, ce tendințe? Iarăși, în ultima perioadă, asta îmi spun, a crescut foarte mult costul achiziției clientului nou. Deci cam pe orice canal de promovare ai fi. Cred că singurul care face un pic excepție, că e mai nou încă, e TikTok-ul, care e semnificativ cel mai ieftin. Dar și populația e ceva mai mică acolo și ar zice
știi, în televiziune e denumirea de audiență, aia, prime, nu prime time, cum spune, audiență comercială, așa, publicul comercial. Da. Acolo e mai un pic mai puțin comercial, Da, să zic da, așa, da. știi? Și atunci e mai semnificativ mai ieftin, dar și posibilitatea de a vinde ceva mai mic acolo. Da, crește, probabil că în timp o să modifice. Și atunci, ok, ce s-a modificat foarte mult în perioada sau față de anii trecuți, nu prea poți să mai vii cu campanii, sau hai să spun altfel, costul de achiziție a unui client în marea majoritate a domeniilor online din România a devenit mai mare decât profitul făcut la prima interacțiune. Adică, la caz generic, sunt un magazin, ok, vând chestii, nu contează ce chestii, nu știu, umbrele. umbrele, ok, bun. Eu vând umbrele, să zicem, în medie 100 de lei, să zicem, nu știu, cumpără o umbrelă, 2 și poate ceva pe lângă, ok. Eu câștig, să zicem, 40%, ok, câștig 40 de lei pe client. Mă va costa cu mai mult de 40 de lei ca să cumpăr un client. Și mulți din zona online zic, păi, e absurd, e aberant, cum adică să dau pe un client care îmi aduce un profit de 40 de lei, mai mult de 40 de lei. Da. Cum se poate chestia asta? Mulți nu pot să înțeleagă. Și întrebarea care le-o dau și uneori funcționează. Ok, dacă ar fi să vin la tine să-ți vând, uite, îți vând datele astea de contact ale unui care știi sigur că cumpără ceva de la tine. Cât ai plătit pentru datele de contact ale unui om care știi 100% că cumpără ceva de la tine? Ok, aș da poate un pic mai mult de 40 de lei. Exact asta se întâmplă. Da. Pentru că dacă l-a cumpărat odată și e ok, îi mai dai ceva, mai gâdi-l un pic, mai dai o promoție, îl mai bagi în seamă cu ceva și poate mai cumpără o dată, mai cumpără de 3-4 ori. Și atunci încep să înțelegi că firmele mari, care înțeleg cât de cât chestia asta, realizează că a cumpăra un client, între ghilimele, că nu se cumpără efectiv. Costul unui client, de fapt, e costul de publicitate împărțit la cât de clienți aduce. Nu-i cumpere, nu e o bază de date undeva de clienți și îți dă și 100 lei. Exact. Nu funcționează în felul ăsta. Și atunci mulți încep să înțeleagă că ok, și de asta costul crește, pentru că firmele mari, care ăștia cam fac piața și deschizătorul de drumuri, au realizat că pe multe domenii, mai ales domeniile unde există recurență, merită să, dacă ai pus la punct tot procesul de vânzare, e bine pus la punct, merită să investești mai mult decât în prima achiziție, că la o să mai cumpere de 2 ori, 3 ori. Da. Exact, și atunci te gândești, ok, pe un timp de un an de zile, de câte ori cumpără omul ăsta de la mine? Știu, de 4 ori. Ok. Dacă e să luăm viața utilă a unui client la noi, 4 ani, 3-4 ani, că după 3-4 ani de obicei lumea își mai schimbă, se mută, își schimbă ceva în viață și e posibil să-l pierzi, nimeni nu e forever. Și atunci, ok, dacă la cumpără de 4 ori și viața utilă la mine e 3-4 ani, pe aia înseamnă că e practic de 12 ori valoarea inițială a cumpărării. Ok, atunci cât merită să plătesc de 3-4 ori valoarea inițială, că eu știu că statistic îmi scot banii pe termen mai lung, știi? Și asta e dacă vrei, o tendință, și tendința asta se manifestă și o văd așa anecdotic, dacă vrei, din faptul că din ce în ce mai mulți clienți începe să mă întrebe și să vorbească, deși nu e chiar domeniul meu. Cum să-mi implementez un CRM? Cum să fac un funnel ăsta de vânzări? Cum să automatizez chestia asta ca să, odată ce am un client, să automatizez cumva, să-i trimită un e-mail, un newsletter, AI-ul, că oamenii prea scump să-i faci pentru asta, mai ales dacă ai mulți clienți. Și atunci, cum fac să automatizez tot procesul ăla ca să tragă mai mulți bani, să-l mai aducă, să-l țină activ la mine? Și o văd în felul ăsta. Mai ales că cred că au fost foarte multe fonduri europene sau chestii de genul ăsta, cheltuieli pe digitalizare, unde softul ăsta de economic, hai să zicem la modul general, soft economic, care implica și CRM-ul, erau cheltuieli eligibile. Și multă lume zicea, uite, ok, pot să bag banii pe chestia asta, mai ales că nu-i bag mare parte din buzunarul meu, că-s fonduri. Și după aia, ce face chestia asta? Ok, bag, aici vine CRM-ul, mai dă un e-mail, nu știu ce, și îl ține activ pe client. Ok, și s-au prins pe fondurile astea de europene, s-au prins multe beculețe, știi? Da. Și asta, ce poate să însemne? Că costul în continuare cu promovarea o să crească. Că sunt mulți care au realizat că un client e ca un fel de mini-activ. O investiție pe termen nu foarte lung, dar
un termen mediu. Și asta ce înseamnă? Că o să crească costurile și, doi, dacă vrei să intri în jocul ăsta, cam trebuie să faci chestia asta. Că dacă nu ești dispus să investești, adică să tratezi clientul ca un fel de activ pe termen mai lung, să-l ții activ, nu prea văd în ce nișă să mai activezi. Cel puțin nu într-o nișă foarte competitivă, știi? Adică dacă e o nișă unde mai ești tu și încă două firme și sunt singuri în România, da, ok, îți permit să tratezi mai cu indiferență chestia asta, că nu există competiție. Da. Câte domenii de astea unde nu prea mai... Exact. Da. A trecut timpul foarte repede, trebuie să încheiem, dar o să te mai invit alături de noi. Foarte interesant. Și până la urmă cu ultima concluzie încheiem. Va fi interesant ce se va întâmpla pe viitor. O să urmărim. Vreau să te întreb și cum vezi tu economii România în 20 de secunde, așa, anul ăsta. Anul ăsta, pentru că sunt alegeri, nu o să fie probleme. Întrebarea mea, și cred că nu doar a mea, e ce se întâmplă la anul? Cum strângem cureaua la anul? Ce am văzut e că a început deja BNR-ul să scadă dobânda și părerea mea că o să tot scadă în continuare. Cumva preemptiv și cred doar că o mare parte din ajustare se va face în funcție de inflație, pentru că deja văd oarecum tensiune, adică tot introduce guvernul, factură, TVA, chestii care în esență e altă taxă. Și ok, deja creează destul de multe tensiuni pe zona asta și cred că o să fie o rezistență din ce în ce mai mare la medii privați. Atunci, ok, cum poți să o rezolvi? Prin inflație. Da. Cum s-a mai și întâmplat de altfel până acum. Nu e nimic nou. Nu e nimic nou, da. Bun, mersi mult, Radu Ciofu, mult succes. Încheiem aici debate-ul de la această oră. Vă dau o întâlnire data viitoare. Până atunci rămâneți alături de programele noastre. La revedere!